Dacă vreți să urmărim în Scriptură, aș vrea să deschidem la Cartea Rut, capitolul 4, în Scriptură, pagina 289, de la versetul 1 la versetul 11, să citim din cuvânt. Rut, capitolul 4, începând cu versetul 1. Boaz s-a suit la poarta cetății și s-a oprit acolo și iată că cel care avea drept de răscumpărare și despre care vorbise Boaz trecea. Boaz i-a zis, hei, cu tare, apropie-te, stai aici. Și el s-a apropiat și s-a oprit. Boaz a luat atunci 10 oameni dintre bătrânii cetății și a zis, ședeți aici. Și ei au șezut jos. Apoi a zis celui ce avea drept de răscumpărare, Naomi, întorcându-se din țara Moabului, a vândut bucata de pământ care era a fratelui nostru Elimelec. Am crezut de datoria mea să te înștiințez despre aceasta și să-ți spun, cumpără-o în fața locuitorilor și în fața bătrânilor poporului meu. Dacă vrei să o răscumperi, răscumpără-o. Dacă nu vrei, spune-mi ca să știu, căci nu este nimeni înaintea ta care să aibă dreptul de răscumpărare și după tine eu am dreptul acesta. Și el a răspuns, o voi răscumpăra. Boaz a zis, în ziua în care vei cumpăra țarina din mâna Naomei, o vei cumpăra în același timp și de la Rut, Moabita, nevasta celui mort, ca să ridici numele mortului în moștenirea lui. Și cel ce avea drept de răscumpărare a răspuns, nu pot să o răscumpăr pe socoteala mea, de frică să nu-mi stric moștenirea mea. Ia tu dreptul de răscumpărare, căci eu nu pot să o răscumpăr. Odinioară în Israel, pentru întărirea unei răscumpărări sau unui schimb, omul scotea încălțămintea și o dădea celuilalt, aceasta slujea ca mărturie în Israel. Cel care avea drept de răscumpărare a zis lui Boaz, cumpăr-o pe socoteala ta, și și-a scos încălțămintea. Atunci Boaz a zis bătrânilor și întregului popor, voi sunteți martoreați că am cumpărat de mâna Naomei tot ce era a lui Elimelec, a lui Chilion și a lui Mahlon, și mi-am cumpărat de asemenea nevastă pe Rut, Moabita, nevasta lui Mahlon, ca să ridic numele mortului în moștenirea lui și pentru ca numele mortului să nu fie șters dintre frații lui și din poarta locului lui. Voi sunteți martori azi despre aceasta. Tot poporul care era la poartă și bătrânii au zis, suntem martori. Domnul să facă pe femeia care intră în casa ta, ca Rahela și ca Lea, care amândouă au zidit casa lui Israel. Arată-ți puterea în Efrata și fă-ți un nume în Betleem. Amin. Domnul să binecuvinteze aceste cuvinte pentru noi. Amin. Să ocupăm locurile. Frații mei și surori, mă bucur din toată inima că în dimineața asta sunt și eu părtaș la ziua aceasta binecuvântată de bucurie. La o zi de sărbătoare, într-un locaș atât de minunat, mi-amintea unul dintre frați că data trecută când am fost la dumneavoastră erați în altă parte, în alt locaș, ani au trecut. Mă rog din toată inima ca Duhul lui Dumnezeu să fie mereu prezent în locul acesta. De câte ori mă duc în Israel și merg des, când văd mormântul gol, mă gândesc că Duhul de viață a făcut din mormântul acela gol un loc de vestire a Evangheliei. Și de acolo pornește un mesaj așa de puternic că Iisus Hristos este viu. Dar uneori ajung în catedrale mari din Europa, care au o acustică extraordinară, nu-i nevoie de microfoane acolo, mii de oameni ar putea asculta Evanghelia, dar acolo este Duhul morții. Și în loc să fie un loc de evangelizare și de vestirea Evangheliei, cum a fost de fapt intenția la început, acum găsește acolo doar morminte și cimitire întregi. Aș vrea să vă gândiți la diferența asta și întotdeauna să vă asigurați că aici Duhul de viață, Duhul cel Sfânt este la lucru. Își face lucrarea și împreună cu puterea cuvântului lucrează la nașterea din nou. Amin. Vă aduc salutări de la Ipotești. Biserica vă salută cu 1 Corinteni, capitolul 15, versetul 58. De aceea, prea iubiții noștri, frați, fiți tari, neclintiți, sporiți totdeauna în lucru Domnului, că știți că osteneala voastră în Domnul nu este zadarnică. Amin. De anul trecut am primit un telefon
Și mi-am luat angajamentul să fiu prezent la căsătoria asta. Știu prea puține lucruri despre cei doi, dar știu un lucru, că părinții lor s-au rugat, au investit. N-a fost ușor să-i vadă la vârsta asta și să-i vadă în casa Domnului. Fraților, mi-a atras atenția și a spus fratele că aici nu este un spectacol. Aici este o lucrare a lui Dumnezeu care trebuie să zidească împărăția lui Dumnezeu. O lucrare care trebuie să întregească Biserica Domnului Iisus Hristos. Astăzi trebuie să ne aducem aminte că noi descoperim în Scriptură principiul preoției universale a tuturor credincioșilor. Noi toți am fost chemați să fim o preoție sfântă, împărătească, și astăzi suntem chemați să implorăm, să mijlocim ca preoți binecuvântare pentru cei doi în mod special. Și Doamne, ajută-ne să o putem primi. Pentru cei doi astăzi, aș vrea să le aduc aminte că Sfânta Scriptură spune: și voi, tinerilor, în toate legăturile voastre fiți împodobiți cu smerenie. Nu chiar așa de ușor să te smerești în ziua nunții. Că atunci toată lumea te laudă, toată lumea privește la tine, ești practic personajul principal, mire sau mireasă. Dar ca Domnul să poată da har, El trebuie să găsească în inimile noastre smerenia. Și în măreția Lui, și în frumusețea Lui, și în maestatea Lui, El vrea să se îndure de noi. Dar ca să putem căpăta binecuvântarea de la El, și ziua asta este o zi specială, este bine să ne smerim înaintea Domnului. Doamne, ajută-ne să putem păși binecuvântați pe drumul căsniciei. Datoria noastră celor care vestim Evanghelia este ca celor la care Domnul Iisus le-a spus: umpleți vasele acestea până sus. Trebuie să le dăm învățătură din cuvânt. Și învățătura asta din cuvânt, Domnul Iisus, cu puterea Lui, prin puterea Duhului Lui, prin puterea cuvântului, să transforme învățătura asta în viață, să transforme apa asta în vin. La unii li se termină vinul chiar la nuntă. Ați văzut nunta aceea cu probleme din Cana din Galileea. Dar dacă intervine Domnul Iisus, nunta devine o nuntă cu probleme rezolvate. Și atunci când Domnul Iisus intervine, atunci vine adevărata viață. El a venit să o avem din belșug. Și atunci când ești cu El în căsnicie, vinul cel mai bun îi la urmă. Totdeauna la Domnul, vinul cel mai bun îi la urmă. Și spun asta acum la 40 de ani de căsătorie, ei cred că la ei e vinul cel mai bun. După 40 de ani o să stau de vorbă cu ei și o să recunoască că am avut dreptate azi. Că până la urmă, Dumnezeu este acela care întărește și crește dragostea într-o familie cu adevărat creștină. Amin. Ne întoarcem la cuvânt. Cuvântul Domnului în dimineața aceasta ne arată nouă o nuntă cu binecuvântarea bătrânilor. Pentru asta vrem să fim în casa Domnului și să începem de aici, de lângă altar, călătoria noastră în căsnicie. Pentru că vrem binecuvântarea. Și contează așa de mult să capeți binecuvântarea bătrânilor. Uitați-vă în Sfânta Scriptură. Găsim atâtea situații în care cei înțelepți au știut într-adevăr ce valoare are binecuvântarea. Au știut de la cine s-o ceară. Și în așa fel au procedat încât au reușit să o capete, slăvit să fie Domnul. Mă uit la politicienii noștri că am învățat și ei de la americani să spună la un moment dat: God bless you, God bless România. Poate s-a îndurat Dumnezeu și le va da înțelepciunea necesară să înțeleagă că dacă o națiune este binecuvântată de Dumnezeu, trăiește în binecuvântare. Dar dacă nu, vai de noi. Doamne, ai milă. Boaz era un om de afaceri. Așa îl putem defini dacă ne gândim la situația lui materială, economică. Rut, despre care se vorbește aici, a fost căsătorită cu unul din fiii lui Israel.
Soțul ei a murit departe, peste hotar. Ea a avut o legătură atât de puternică cu mama soacră, nu cu soacra, cu mama soacră. A avut o legătură așa de puternică încât a spus, eu nu vreau să mă mai despar de tine. Ce fel de legătură, ce fel de relație a cultivat Naomi cu această noră a ei, încât ființa asta a zis, eu nu mai vreau toată viața să trăiesc fără tine. E un lucru care merită să gândim la el și Doamne ajută-ne să vedem asemenea relații. Apoi cuvântul Domnului ne arată că văduva asta tânără, pentru că a venit în poporul lui Dumnezeu. Aici este Dumnezeul care întotdeauna este dispus în bunătatea lui, în noblețea lui, să mai dea o șansă. Și șansa asta este oferită pentru Rut. Și cuvântul lui Dumnezeu spune că sfătuită de soacră sa, Rut în așa fel s-a apropiat de Boaz, luând în seamă rânduiala legii în Israel. Pentru că ființa asta era legată de moștenire, pentru că erau niște prevederi în legea lui Moise, ca fiecare să rămână în moștenirea lui și să nu-și înstrăineze moștenirea. Și fraților, când mă uit la locul acesta, când mă uit la mulțimea sufletelor de aici, mă gândesc la bătrânii care ne-au lăsat nouă moștenire, Domnul să fie slăvit pentru ei. Nu merită să părăsim moștenirea asta, nu merită să o înstrăinăm, nu merită să o risipim, ci Doamne ajută-ne ca într-adevăr să putem trăi, Doamne, în moștenirea asta, să o îmbogățim și să o dăm mai departe celor care vin după noi, dacă ne mai lași pe fața pământului. S-au întâlnit cei doi și cuvântul spune la versetul 11 în capitolul 3, acum fiică, nu te teme, îți voi face tot ce vei zice, că toată cetatea știe că ești o femeie cinstită, o văduvă tânără, venită dintr-un neam idolatru, păgân și imoral. Altădată neamul ăsta a tras pe copiii lui Israel la curvie și 10.000 au fost omorâți într-o singură zi din cauza ademenirilor acestui popor. Și totuși din poporul acela, Dumnezeu a lucrat la un caracter ca cel al lui Rut. Și Rut a venit aici și și-a păstrat integritatea, și-a păstrat reputația. Și Boaz este omul care prețuiește reputația lui Rut. La versetul 14 spune, să nu știe nimeni că a intrat o femeie în arie. Erau la seceriș acolo în arie, am auzit de strada Batozei. Poate ar trebui să le explicați la cei tineri ce înseamnă Batoza sau area de treieriș. Sunt lucruri care aparțin de trecut. Dar acolo, așa cum era rânduiala, nu era normal să intre noaptea o femeie în arie. Și mă gândesc la Boaz. Își dă tot interesul ca Rut să rămână cu o reputație după voia lui Dumnezeu. O reputație nepătată. În Cartea Înțelepciunii, în Cartea Proverbilor, cuvântul spune, un nume bun este mai de dorit decât o bogăție mare și a fi iubit prețuiește mai mult decât aurul și argintul. Tineri dragi, păstrați-vă reputația, îmbrăcămintea voastră, comportamentul vostru, modul de manifestare a relației, exprimările voastre, locurile unde sunteți văzuți, cu cine sunteți văzuți și la ce oră sunteți văzuți, toate țin de reputația voastră. Moody spunea, eu mă voi îngriji de caracterul meu și reputația mea se va îngriji de ea însăși. Dacă vrei o căsătorie binecuvântată, păstrează-ți numele bun, păstrează-ți reputația. Cineva se va apropia de unul din bătrânii vegheatori care stau cu capul sus în biserică și va întreba, frate, ce spui despre fata aceea? Păi am văzut-o așa sau am văzut-o altfel? Am văzut că cocheta cu cutare sau vorbea cu cutare sau umbla cu cutare. Cine umblă cu înțelepții se face înțelept, dar cine se însoțește cu nebunii ajunge rău. Dacă vrei binecuvântare, păstrează-ți reputația. Păstrează-ți numele bun. O reputație pătată niciodată nu mai arată la fel.
Doamne, ai Tu milă. Merge mai departe și cuvântul Domnului spune că omul acesta a hotărât să ducă lucrurile spre rezolvare, potrivit cu legea Domnului, potrivit cu datena asta sfântă din Israel până la urmă. Și cuvântul Domnului spune că el este acela care vrea să respecte autoritățile puse de Domnul. Adică, se duce la poarta cetății. Acolo era locul unde se sfătuiau problemele cetății. Apoi ia 10 din bătrânii poporului. 10 din bătrânii poporului. Și numărul ăsta este interesat, că la o sinagogă, dacă nu sunt 10 bărbați, ei nu pot începe rugăciunea. Se pare că totul vine de la mijlocirea lui Avram, care a zis, măcar 10, Doamne. Dacă aș găsi 10, zice Domnul, aș ierta Sodoma. Bătrânii ăștia sunt o autoritate pentru Boaz. Cei care îi vedeți aici în față sunt o autoritate pentru biserica de azi. Nu la întâmplare suntem puși aici. Dacă vrei într-adevăr binecuvântare, nu fă de capul tău. Recunoaște autoritatea pusă de Domnul. Gândește-te la lucrul acesta. Vrei binecuvântare în căsnicie? Știi deja cum se rânduiesc lucrurile la o căsătorie după voia Domnului. Un anunț pentru părinți, o pornire în lucrarea asta cu binecuvântarea părinților. Mă refer la părinți credincioși care într-adevăr doresc binecuvântare sfântă pentru copii. Mă gândesc la o locondă unde lucrurile sunt puse în rânduială și apoi biserica poate să afle că cei doi s-au înțeles pentru căsătorie. Și nu în ultimul rând, binecuvântarea care ți-o poate da Domnul și vrea să ți-o dea în urma rugăciunii bisericii. Uneori am avut căsătorii în diferite locuri și întrebam mireasa care pleca de la noi, din casa Domnului, unde te căsătorești? În localitatea cutare. Știi cum se îmbracă miresele acolo? Te-a interesat cum se îmbracă miresele acolo? Dar frate, cum să mă îmbrac? Să te îmbraci în așa fel încât biserica aceea să se poată ruga din toată inima pentru tine să capeți binecuvântarea. Sunt diferențe, dar dacă stângi duhul de rugăciune prin prezența ta, prin felul cum te arăți, nu mai capeți binecuvântarea. Dar dacă inima lor e mulțumită ca inima lui Iacov, că a mâncat mâncarea aia care a plăcut lui, atunci poate să-ți dea din toată inima binecuvântarea. Și Doamne, te rugăm să dai binecuvântare. Vedeți dumneavoastră, omul ăsta, mare om de afaceri, îmi povestea fratele Apolzan de la Oradea, când a intrat unul la ei în curte, îi murise mama pocăită. Păi unde-i șeful ăsta vostru? Fratele de acolo putea să-l trateze așa cu bună ziua. L-a chemat pe fratele și el a început să vorbească foarte țepoș, ca un om cu buzunarul plin așa. Domnule, dacă vrei să rezolva, dacă nu, aduc 10 preoți și o fac eu și cu tare. Frații au fost înțelepți cu el. L-au tratat cu înțelepciune și omul s-a pocăit. Și astăzi predică Evanghelia. E mare lucru. Gândiți-vă totuși că oricât de bogați am fi, rânduiala și autoritatea pusă de Dumnezeu în biserica lui trebuie respectată. Doamne, ajută-ne să ținem cont de lucrul acesta. I-a chemat pe bătrânii cetății, l-a chemat pe cel care avea primul dreptul la răscumpărare și datoria de a se căsători cu Rut. Așa era rânduiala. Dar vedem aici că omul acesta vrea într-adevăr să respecte rânduiala pusă. Dumnezeu ne-a chemat și cuvântul Domnului spune că în bisericile Domnului trebuie să fie rânduială. Nu suntem ca niște cărăbuși într-un borcan, fiecare se urcă pe capul celuilalt. Dumnezeu e un Dumnezeu al orânduielii. În toate bisericile sfinților trebuie să fie rânduială. Doamne, ajută-ne să o păstrăm. În al treilea rând, cuvântul lui Dumnezeu spune în continuare la versetul 5, versetul 6, Boaz a zis, în ziua în care vei cumpăra țarina, din mâna Naomi o vei cumpăra în același timp și de la Rut, Moabita, nevasta celui mort, ca să ridici numele mortului în moștenirea lui. Versetul ăsta arată că
Boaz, în momentul când i-a spus că e vorba de moștenirea pe care Naomi trebuie să o înstrăineze, omul respectiv imediat a fost de acord. Da, o voi răscumpăra. Dar în momentul când îi spune Boaz lucrul ăsta, auziți ce spune el. Nu pot să răscumpăr pe socoteala mea, de frică să nu-mi stric moștenirea mea. Ia tu dreptul de răscumpărare, căci eu nu pot să o răscumpăr. Când era vorba de interes material, omul ăsta imediat a fost gata să răscumpere. Era vorba de câștig. Putea să cumpere de la Naomi bucata aia de pământ și ar fi împlărcit moștenirea pentru ai lui. Dar vedeți, în momentul când iei cotletul, trebuie să iei și garnitura. Dacă te căsătorești numai din interes material, atunci la mijloc nu-i dragoste. Și cred că dacă într-adevăr vrei o căsătorie binecuvântată, mai cercetează-te odată. Pentru ce te căsătorești? N-aș vrea să ofensez oameni care au ajuns cu nume și sunt cunoscuți. Dar am văzut căsătorii din interes material și am văzut cât au ținut asemenea căsătorii. Dragii mei, haideți să ne asigurăm că atunci când e vorba de căsătorie, căsătoria asta este din dragoste. Cântările care au fost înainte vorbeau de dragoste. Dacă nu este o căsătorie zidită pe dragoste, ea nu poate să dureze. La un moment dat vin falimentele, la un moment dat vin lipsurile, la un moment dat se termină ceea ce a fost mult. Dar cuvântul Domnului spune, mai mult face puținul binecuvântat de Domnul decât câștigul multor răi. Doamne, ai milă și ajută-i, Doamne, pe toți tinerii noștri, copiii noștri, să se asigure de dragoste, că sunt gata să iubească, că sunt iubiți, că cei doi pot într-adevăr să întemeieze o asemenea căsătorie. Uitați-vă la el. În momentul când a fost vorba să ia și responsabilitatea asta, a spus, nu vreau să-mi stric moștenirea. El făcea o căsătorie pentru moștenire. În momentul când nu ieșea lui socoteala cu moștenirea, nu mai era gata pentru căsătorie. Când i-a spus Boaz toată treaba asta, cuvântul lui Dumnezeu spune că el a fost gata să-și scoată încălțămintea și să o dea celuilalt, după cum era rânduiala atunci, ca un semn așa figurativ, ca un semn de mărturie. Și gata a renunțat la hotărârea lui. Am stat și m-am gândit și am zis, aici merită să stăm și să spunem, poate, nu te căsători cu cineva care este foarte repede gata să-ți dea papuci. Nu te căsători cu unul care e gata să-ți dea căsătoria. Nu construi pe o asemenea temelie. Am fost trimis odată de o familie care era prin străinătate, frate, din cauza documentelor nu ne putem întoarce acum în țară. Mergi din partea noastră la căsătoria fiului nostru. Îi cunoșteam, am fost de acord și am vorbit cu păstorul din localitatea respectivă. Frate, știi de căsătoria? Da, frate, va fi în data cu tare. Păi uitați, m-au delegat părinții să fiu prezent la căsătorie. Vă așteptam. După un timp m-am întâlnit din nou cu păstorul. Frate, nu s-au răzgândit. Am întrebat și pe cei din familie. Nu s-au răzgândit tinerii? Nu s-au răzgândit. L-am întrebat, zic, nu s-au răzgândit aia care era. Frate, ce emoție mi-a făcut băiatul ăla. Dar de ce? Păi la un moment dat am auzit că prietena aia lui, fata aia cu care trebuia să căsătorească, zice, a așteptat-o unul venit din Austria cu o mașină roșie, a așteptat-o la întreprindere la poartă și s-a urcat cu el și a plecat. Slavă Domnului că a plecat. Ce facem noi? Zice, l-am întrebat pe băiat, măi băiete, am anunțat biserica de căsătorie, ce faci? Stai liniștit, frate păstor, că am aranjat cu alta. Și dacă nu rezolvă aici, zice, mai am în două locuri. Acum puteți trage dumneavoastră concluzia cam despre ce căsătorie era vorba. Am stat și m-am gândit, Doamne, ce va fi aici? I-am vizitat peste ani și am zis, când am văzut armonia din casa lor, am zis, Doamne, tare s-a mai îndurat Domnul de copilul ăsta.
Numai părinții lui, stând acolo departe, peste ocean, cred că au stat în rugăciune și, într-adevăr, cea care a plecat cu mașina roșie, slavă Domnului că te-a scăpat de așa ceva. Dar cealaltă cu care s-a căsătorit era, într-adevăr, un suflet binecuvântat. M-am uitat la copiii lor, la slujirea lor, la misiunea lor și am spus, Doamne, nu-mi pare rău că am fost la o asemenea căsătorie. Doamne, păzește-i pe copiii noștri de situații din asta. Dar în același timp, Doamne, ajută-i să intre într-o relație durabilă, să zidească pe o temelie puternică. Da, al vostru să fie da și nu al vostru să fie nu. Ce trece peste aceste cuvinte vine de la cel rău. Vine de la cel rău. E nevoie să-ți păstrezi cuvântul dacă ai intrat într-o logodnă. Păstrează-ți cuvântul. Mi-aduc aminte, povesteau bătrânii pe vremuri, că mergeau la logodnă și îi spunea bătrânul, băi băiete, îți place fata asta? Da. Ia du-te afară și mai uită-te odată la ea. Se întorcea băiatul, măi, ai văzut-o? Da, îți place? Da. Mai du-te și mai uită-te odată. Și venea înapoi, da, ai grijă ce faci, că îmi dau cuvânt. Dacă se întâmpla la un moment dat ca unul să spună, tată, nu mă mai duc, stai liniștit. Boul se leagă cu funia și omul se leagă cu vorba. Da, al vostru să fie da. Eu cum să-mi scot obrazul între oameni dacă tu nu ții cuvântul? Ce fel de om rămâne în fața tuturor? Cuvântul era cuvânt. Și Scriptura spune că oamenii sunt de două feluri, oameni de cuvânt și oameni de nimic. Da, când a vrut Ahab să-i furie bia lui Nabot, Izabela zice, căutați niște oameni de nimic care să mărturisească strâmb. Doamne, ai milă, ajută-ne să ne păstrăm cuvântul. Pentru că Dumnezeu care îl slujim este un Dumnezeu de cuvânt. Și totdeauna își ține cuvântul. Slăvit să fie numele Lui. Ei, mergem mai departe și cuvântul lui Dumnezeu spune la versetele 9 și 10. Atunci Boaz a zis bătrânilor și întregului popor, voi sunteți martori azi. Am cumpărat din mâna Naomi ce era lui Elimelec, a lui Chilion, a lui Mahlon și mi-am cumpărat de asemenea de nevastă pe Rut Moabita, nevasta lui Mahlon, ca să ridic moștenirea mortului, numele mortului în moștenirea lui, pentru ca numele mortului să nu fie șters dintre frații lui și din poarta locului lui. Voi sunteți martori azi despre aceasta. O căsătorie cu martori. Nu o căsătorie care se consumă prin întuneric. Nu o căsătorie care se consumă cine știe unde. Sunt în America căsătorii încheiate pentru o noapte. Politicienii noștri, la un moment dat, când vine prin februarie sărbătoarea aia, draconică ai putea spune, dau asemenea permise de căsătorie. Doamne, ai milă! Asta nu-i binecuvântare. Asta este o scârbă înaintea lui Dumnezeu. Cuvântul Domnului spune că o căsătorie cu binecuvântarea bătrânilor este o căsătorie cu martori. La căsătorie sunt martori văzuți și martori nevăzuți. Ne uităm la Maleahi și cuvântul Domnului spune, Domnul a fost martor între tine și nevasta tinereții tale. Păstrează-ți căsnicia, păstrează-ți cuvântul dat. Trăim într-o vreme în care atâtea cămine se prăbușesc, atâtea familii se destramă. Suntem ca pe vremea lui Noe, când parcă toate făpturile și-au stricat calea pe pământ. Dar Noe a făcut un chivot. Noe și-a salvat casa. Noe și-a pus familia la adăpost. Cei care au rezidit cu Nemia zidurile Ierusalimului au zidit fiecare în dreptul casei lui. Și acolo probabil au pus cele mai trainice pietre, a pus cea mai bună zidărie, în așa fel încât dacă va lovi vrăjmașul, să lovească în altă parte, dar să nu lovească în casa lor. Trebuie să ne zidim casa, dragii mei. Și pentru asta trebuie să ne gândim că Domnul a fost martor la căsătoria noastră. A fost martor la căsătoria noastră. Îl vedem pe Boaz, el vrea să continue în continuare și să ducă mai departe moștenirea de la bătrâni. Să rămână moștenirea acolo. Este un nume scris pe poartă și numele ăla să rămână acolo pe poartă. Continuitatea.
Scriptura spune că lucrurile ascunse sunt ale Domnului, dar cele descoperite sunt ale noastre și ale copiilor noștri. Noi trebuie mereu să dăm celor care vin după noi din moștenirea asta care o îmbogățim permanent. Un cuvânt în Scriptură spune, cel neprihănit trăiește în neprihănirea lui, ferice de copiii lui după el. De multe ori când mă gândesc la binecuvântarea care o am în casă, trebuie să mulțumesc Domnului pentru părinții mei, pentru părinții soției, pentru că au trăit în neprihănire. Eu trăiesc în fericire. Ferice de cei care vin după ei. Nu-i vorba numai de mântuirea sufletului tău. Nu-i vorba de reputația ta, de neprihănirea pe care trebuie să o trăiești în viața ta. E vorba și de binecuvântările care le-i lași urmașilor tăi. Și ca și ei să rămână în binecuvântare. Nu le asigura numai casa, numai mașina, numai contul, numai bani. Asigură-le binecuvântarea sufletului. Asigură-le mântuirea. Lasă în urmă un exemplu bun, un drum vrednic de urmat, o binecuvântare pe care o poți câștiga pentru ei. Doamne, ajută-ne la aceasta. La versetul 11, cuvântul spune, tot poporul care era la poartă și bătrânii au zis, suntem martori. Domnul să facă pe femeia asta care intră în casa ta, ca Rahela și Lea, care amândouă au zidit casa lui Israel. Arată-ți puterea, nefrata, și fă-ți un nume în Betleem. Bătrânii ăștia din toată inima rostesc binecuvântare. Doamne, ce har! Ce har! Femeia asta, o străină, câte fete nu le-o fi curs ochii după Boaz, omul ăla care avea slujitori, avea supervisori care stăteau, supravegheau secerătorii, un om cu mari posibilități, un flăcău tomnatic dacă stăm să ne gândim la el. Și vine străina asta, de nu știu unde, se pripășește pe aici. Cei care culeg spice o lasă să se culeagă în urma lor și din când în când își fac milă și mai aruncă câte un spic. Să adune mai multă codină acolo, să adune mai mult. Codină e un alt cuvânt care trebuie explicat. Și femeia asta pune mâna pe Boaz. De ce? Pentru relația care a cultivat-o cu soacra ei, cu mama soacră. Pentru că a zis, Dumnezeul tău vreau să fie și Dumnezeul meu. O hotărâre care o rostim noi pe la logodne câteodată. Doamne, ajută-ne să ne ținem cuvântul. Femeia asta care și-a păstrat reputația, care s-a dus după ce a vorbit cu mama soacră, care a procedat așa cum a sfătuit-o mama soacră. Femeia asta este ființa la care Domnul îi mai dă o șansă. Și șansa asta se vede aici. Bătrânii dau binecuvântarea. Doamne, slavă ție! În binecuvântarea asta, dacă stăm să ne uităm, cuvântul Domnului spune că bătrânii ăștia spun soția să fie ca o mamă care zidește casa. Femeia înțeleaptă își zidește casa, dar femeia nebună o dărâmă cu însăși mâinile ei. O femeie înțeleaptă își zidește casa. De multe ori trebuie să recunosc față de soția mea că cea care a făcut totul să rămână familia împreună a fost ea. Alergând într-o parte și în alta, am avut prea mult timp să mă bucur de cei de acasă. De asta cred că Dumnezeu nu mi-a dat băieți, mi-a dat numai fete, ca să se ocupe soția de ele. Nici n-am fost bun și celor răi Dumnezeu le ia numele de pe pământ, așa spune Scriptura. Și trebuie să mă plec și să mă pocăiesc. Dar ea ținut familia împreună. Mare lucru, să ții familia împreună. Apoi, în binecuvântarea asta, cuvântul spune că soțul care intră în familia asta zice, arată-ți puterea în Efrata. În ce-ți arăți puterea? Poți să-ți umfli mușchii, să-ți arăți puterea în afaceri, să-ți arăți puterea în sport, să-ți arăți puterea în cine știe ce hobby, în cine știe ce aventură, să te dai peste cap cu bicicletele, câte nu fac ăștia în ziua de azi. Dar cuvântul spune, dacă vrei să-ți arăți puterea, arată-o nefrata. Efrata înseamnă rodire.
Betleem înseamnă casa pâinii roditoare. Arată-ți puterea rodind pentru Domnul. Rodind în câmpul Evangheliei. Rodind în lucrarea lui Dumnezeu. Rodind în ucenicie. Rodind în slăvirea lui Dumnezeu cu muzica. Arată-ți puterea în lucrurile sfinte. Fă-ți un nume. Poți să-ți faci un nume. N-avem noi copii de-a noștri care și-au făcut nume printre vipurile din țară și ne fac de râsul târgului? Cântecele și ce fac ei, numai la cele sfinte nu te duce gândul. Trebuie să-i compătimim, să ne rugăm pentru ei. Vrei să-ți faci un nume? Fă-ți un nume în lucrarea lui Dumnezeu. Fă-ți un nume în biserică. Fă-ți un nume între slujitorii Domnului. Fă-ți un nume între cei care, într-adevăr, zidesc pentru împărăția lui Dumnezeu. Și gândește-te la un lucru. Cuvântul lui Dumnezeu ne mai arată nouă aici că familia ta face parte din familia Domnului Iisus Hristos. Boaz și Rut, ne zice cuvântul lui Dumnezeu, zice, Obed a fost tatăl lui Isai, Isai a fost tatăl lui David. David a fost tatăl după mama Domnului Iisus Hristos. Familia ta trebuie să facă parte din familia Domnului Iisus. Pentru că familia este biserica cea mică. Prima dată ne arată cuvântul oikos, biserica din casa ta. După aceea eclesia, biserica celor ieșiți în afară. Biserica este familia cea mare și familia este biserica cea mică. Dacă vrei într-adevăr să rămâi în binecuvântarea Domnului, oricine ai fi dintre tineri, voi doi și noi toți, trebuie să ne asigurăm că putem într-adevăr în așa fel să stăm înaintea Domnului și înaintea fraților, în așa fel să avem caracterul și inima noastră pe care Dumnezeu le vede clar, încât să putem căpăta binecuvântarea. Doamne, ajută-ne să plecăm astăzi din locul acesta, binecuvântați de Tine. Implorăm binecuvântarea Ta peste cei doi, Doamne. Și pentru că și eu sunt socru doar cu gineri, și unii din ei sunt mult mai făcuți decât mine, pentru socri am un sfat, totdeauna la îndemână și niciodată în cale. Dacă au nevoie de noi, să le fim la îndemână. Dar dacă vor să-și cumpere avioane, ne dăm deoparte. Treaba lor, capul face, capul trage. Deci totdeauna la îndemână și niciodată în cale. Amin.